de la EGT, patronii. Bună ziua, domnul Cosescu, zice, am văzut că ați deschis aici casino, vrem să vă dăm 5 aparate gratis. Cum gratis, domnule? Când aud de gratis, cel mai scump e gratis, deci când aud de gratis... Trebuie să ai procent. Domnule, am văzut că aici e reprezentativ, e hotelul meu, de cel mai tare din România, vă dăm 5 aparate gratis, să le vadă clienții, super deștepți băieții. Și toți care deschideau săli de jocuri veneau pe la Mero, că eu aveam 100 de aparate și vreau să vadă ce aparate meu. Și de unde ai cumpărat alea? De la EGT și au vândut în prostie. În momentul când au pus aparatele în săli, EGT-ul, le-au pus lângă Novomatică, un patron de săli de jocuri și pune și EGT, ca și la online. Și concurență, să spargă concurență. Ce au făcut ei? Știind că nu sunt singuri în sală, au pus aparatele pe 100% și chiar mai mult. Jucătorul când joacă își dă seama care dă mai mult câștig. Încet, încet au văzut că EGT-ul dă în prostie. Exact. Și s-au mutat spre EGT toți, știi? Novomatică au pierdut clienți, după aia au reglat în jos, acum e un 95 și lumea joacă la EGT. Da, și Novomatică a căzut. Ei înainte, acum vreo 5 ani de zile, erau cam jumate, adică Novomaticul cu EGT-ul. Acum EGT-ul e 70-80% de piață și Novomaticul e 20% pe partea de încasări. Adică e diferență uriașă. N-ar fi acum Novomatic să facă o strategie, să ducă pe 100-105. Păi nu mai pot. Nu mai au cum. Informată deja opinia și nu mai pot. Majoritatea operatorilor de live din România, ei nu cumpără aparatul. Un aparat între 15 și 20.000 de euro. Și după 5 ani de zile ca mașina, trebuie să-l schimbi. Și nu n-a pus să-l amortizezi. Trebuie să ai o sală foarte bună să-l amortizezi. Și atunci el închiriază la EGT. Dă pe el 350-400 de euro pe aparat pe lună. Și banii ați intră mentenanță, că la mașina e în leasing, îți plătește la și aia, mai un schimb de ulei, mai așa și la păcătele. O revizie, mai vine o revizie, mai să rupe un buton, vine aia și mai dă unul din dublaje și îl sparge. Se schimbă softul, apare ceva nou, nu mai plătești altă placă sau altă așa.